Hei, salut! Eu sunt Andrei Hleba și acum am 29 de ani. Dar acum 10 ani eram la facultate, în anul întâi, și pe atunci urmăream foarte mult să mă dezvolt. Mă uitam la foarte multe videouri, citeam articole, cărți și căutam cât mai multe informații despre dezvoltare personală. Îmi plăcea mult să văd că evoluez de la zi la zi spre ceea ce eu îmi doream atunci. Și astfel, vedeam că acele lucruri chiar se întâmplă. Vedeam că fac lucruri care mie îmi plac și astfel mă simțeam bucuros în fiecare zi. Pe atunci mergeam la dansuri, socializam cu lumea de acolo, socializam și la facultate, învățam pentru facultate și făceam multă mișcare. Mergeam mult pe jos și făceam sport. Iar pe lângă asta, făceam și dezvoltare personală. Și vedeam că chiar evoluez în toate domeniile. Așa cum pot eu, cu pași mărunți, dar eram pe drumul spre visurile mele. Dar ceva îmi lipsea. Îmi doream foarte mult o relație. Și pentru că de foarte mult timp nu mai eram în relație, mă întrebam de ce nu reușesc. Iar când am reușit să fiu în relație, toată atenția mea s-a dus spre acea relație. Și eu n-am mai fost. N-am mai fost același. Pentru că pe parcurs am renunțat la dansuri, am renunțat la mișcare, la a face sport și pe parcurs am renunțat și la dezvoltare personală. Iar atenția mea a rămas doar pe a fi în relație, lucru care mi-l doream de foarte mult timp și vedeam că sunt, și pe facultate. Îmi doream să învăț bine pentru facultate, ca să am cât mai multe informații și să fie bine, da? Să o termin cu bine, în fiecare an, și la fel și relația să o păstrez cât de mult timp pot. Dar am făcut o greșeală foarte mare. Am renunțat la mine, la cel care eram atunci. Și pe parcursul anilor am stat în această greșeală. Adică nu m-am mai putut întoarce la cel de atunci. Am putut să mă întorc doar printr-o despărțire, care s-a întâmplat după 7 ani. În toți acești 7 ani, eu am vrut să mă întorc la mine. Și ușor, ușor, am început să dau vina chiar și pe relație, pe părinți, că nu puteam să mă întorc la mine. Și doar prin o despărțire m-am întors la mine. M-am întors la dansuri, m-am întors la sport, la mișcare și la dezvoltare personală. Dar ce a fost frumos a fost că m-am întors și la mine, dar am putut să ne împăcăm și să ne cunoaștem mai mult, să ne acceptăm, să avem răbdare unul cu altul, să mergem fiecare în hobby-urile celuilalt și astfel să creștem împreună, să evoluăm ca oameni, în primul rând, și apoi ca relație, și să ne ocupăm fiecare de ceea ce îl interesează, de ceea ce pe noi ne interesează, de ceea ce ne place să facem și să vedem unde sunt conexiuni.
și acele lucruri să le facem împreună. Să acceptăm că putem să le facem împreună, să ne dăm voie să le facem. Și împreună, dar și separat. Și având răbdare cu propria persoană și cu relația noastră. Noi între noi. Acum mult timp, acum 9 ani, da? Da, 9 ani, aveam această tabliță. Descoperisem că dacă știu ceea ce am de făcut în fiecare zi, da? Și bifez, vedeam că astfel sunt pe drumul spre visurile mele. Și vedeam că pot să fiu pe acel parcurs. Și mă bucur că atunci am descoperit această tehnică. Și de atunci, această tehnică stă pe această tabliță. Și chiar dacă am renunțat pe parcurs la mine și la dezvoltare personală, mă bucur că m-am putut reîntoarce la mine și la lucrurile care îmi plăceau. Și pentru că m-am întors și la dezvoltare personală și am vrut să reîncep această tehnică a obiceiurilor, am dăruit mie și iubitei mele un astfel de caiet, în care eu am început cu 15 obiceiuri și am continuat să am, la sfârșitul lui, 50. Să țin evidența a 50 de obiceiuri. Pe parcurs am trecut la al doilea caiet și am pornit cu vreo 70 de obiceiuri și am ajuns la 125. Pentru că vedeam că sunt prea multe, că sunt foarte multe, am zis că am nevoie de o pauză. Și în acest caiet am început să-mi trec intenția, să-mi trec activitatea sportivă, ora la care mă trezesc, să-mi trec mesele, ceea ce învăț în fiecare zi, să-mi trec cum beau apă, pașii pe care îi fac, banii pe care îi cheltui și ora la care mă culc. Precum și celelalte activități pe care le mai făceam. Și astfel să scriu în fiecare zi ce se întâmplă în viața mea. Apoi, după ce am făcut această pauză, am zis hai să mă văd cum mă întorc la obiceiuri. Pentru că vroiam să păstrez și această tehnică a obiceiurilor. Să văd în fiecare zi ce obiceiuri fac și ce obiceiuri păstrez. Și pentru că eram în perioada pandemiei și simțeam că multe activități s-au oprit, am zis că e frumos să fac ceea ce scrie pe acest caiet. Că atunci când am opțiunea dintre a sta și a dansa, eu să te învăț să dansez. Eu să mă învăț pe mine să dansez și pe tine. Și am început să fac filmulețe, să fac mișcare, chiar am vrut și să învăț lumea să danseze, dar pe parcurs am văzut că încep să fac și yoga și chiar să o continui și acum și să am 40 și ceva de zile consecutive. Și lucrul ăsta a început să mă bucure. Să văd că mă întorc din nou la mine. Și chiar și iubita mea, cu care m-am împăcat și așa, a fost frumos. Am văzut că ne putem cunoaște, că ne putem accepta, că putem fi mult mai bine, că putem evolua, că putem fi în hobby-urile celuilalt. Și chiar și ei am dăruit agende și ea a început să facă din lucrurile care ei îi plac. Am fost și acolo lângă ea să o susțin și totul a început să fie mai frumos între noi. Și ea să vină cu mine la dansuri, la sport, la mișcare, la dezvoltare personală și eu în hobby-urile ei. Să călătorim, să ascultăm muzică, să cântăm la pian, să avem grijă de o pisicuță, să facem lucruri frumoase, împreună și separat, să facem yoga împreună și să vedem că evoluăm de la zi, așa frumos, spre visurile noastre. Iar acum am ajuns chiar la acest caiet.
E al 5-lea caiet pe care scrie că să-mi urmăresc visurile pentru că ele știu calea. Și chiar așa și este. Visurile știu calea. Și aceasta este calea. Calea în care în fiecare zi văd ce pași fac, ce obiceiuri păstrez spre visurile mele. Și cum în fiecare zi le ating, așa cum pot eu, cu răbdare, dar sunt pe această cale a visurilor mele, în care am grijă de mine. Lucru foarte important. Să am grijă de propria persoană. Pentru că dacă atenția mea se duc spre visurile mele și rămân doar în visare, eu mă uit pe mine. Și niciodată nu e nevoie să mă uit pe mine. E nevoie să fac ceea ce îmi place și să fiu bine. Să fiu bine cu propria persoană. Și așa ușor, să am răbdare și cu cei din jurul meu, să ne cunoaștem, să ne acceptăm, să vedem unde putem face lucruri împreună, unde putem face lucruri separat și astfel să fie frumos între noi. Lucru care vreau să-l fac și cu tine. Dacă și tu vrei, bineînțeles. Dar sunt sigur că vrei să perseverezi spre visurile tale, să vezi că evoluezi de la zi la zi, să vezi ce lucruri bune faci în fiecare zi pentru tine. Sunt sigur că vrei asta. Și eu sunt aici să te susțin, pentru că am trecut și sunt în această evoluție și în acest parcurs al vieții. Am văzut spre ce mă îndrept, am văzut ce greutăți am și am văzut că chiar se poate, dar cu pași mărunți și cu răbdare. Și așa poți și tu. Iar eu sunt aici să te ajut. Ce m-ar bucura foarte mult să primesc de la tine e un răspuns. Chiar mai jos găsești două chestionare de întrebări pe care m-ar bucura foarte mult să le completezi. Așa cum simți tu. Sunt întrebări despre obiceiurile tale. Despre parcursul tău cu obiceiuri. Și te ajută pe tine să-ți concretizezi ce obiceiuri faci și cum te descurci în viața de zi cu zi. Iar pe mine mă ajută foarte mult să văd cum te pot susține. Cum pot să fiu alături de tine. Și chiar să-ți dau mână liberă și chiar și tu să-ți dai mână liberă să te descurci, să zbori. Așa cum fiecare dintre noi e nevoie să fim. Să ne luăm aripile și să zburăm spre propriile noastre visuri. Dar și să ne ajutăm. Pentru că fiecare dintre noi suntem, așa cum se spune într-un citat, oameni cu o singură aripă și putem zbura doar atunci când suntem împreună. Când ne găsim perechea. Când suntem prieteni, când toți ne unim. Așa putem zbura. Așa că te rog mult să, în primul rând, să te ocupi de tine, să ai răbdare cu tine, chiar dacă simți să scrii într-un caiet, pe o tabliță, să-ți bifezi obiceiurile, de la zi la zi, să vezi cum performezi, cum te îndrezi spre visurile tale și mai ales, lucru care m-ar bucura foarte mult, să-mi răspunzi la aceste două chestionare.
de întrebări despre obiceiurile tale. Îți ia doar câtva timp. Și astfel, și eu și tu, să ne susținem și să fim împreună spre visurile noastre. Ce zici? Facem asta. Sunt bucuros că acest video sper să-ți fi fost de ajutor și să mergem împreună.